Ok, fraților, numele meu este David și astăzi jucăm un joc foarte înfricoșător, Slenderman. Sper că îmi filmează. Da, filmează. Game, Red, Easy, normal, ziua, pentru că noaptea este prea ciudată și o filmez noaptea. Ok, 8 pagini din 100.000. What? De care sare ce? Sper că merge așa, bă, handicapatule. Stai, frate, sari prea tare. Așa. Ok. Trebuie să căutăm pagini, omule, din Slenderman. Și asta e cam nașpa. O pagină este on the beach. Una din 8. Mi-e frică, frate. Deja am început jocul și deja mi-e frică. Nu este nimeni pe aici. A două pagini. Sper. Este, mă. 2 pagini din 8. Poate găsim și a 3-a pagină la mașina asta. Nu? Ok, frate. Văd acolo o pagină. What the fuck? Se aude o drujbă. Trebuie să dau mai tare sonorul. Uite o pagină. Pac. Frate, e cam fricoșător. De ce e o pagină? Nu e o pagină, ba da. Ce spui, fă? Ce spui, mă, că nu te aud? Pardon. O casă. Sigur trebuie să fie niște pagini și pe aici. Deci cred că pagina, deci cred că casa asta e bântuită. 4 pagini. Poți deschide ușa? Ușa, deschide-te. Văd acolo încă o pagină. Cinci pagini din 8. Deja câte minute? 3 minute sau... Frate... De ce mi-a dat melodia asta? O să am închis melodia pentru că este foarte înfricoșătoare. Ok, și căutăm și pe aici pagini. Că nu degeaba s-au pus mașini. Nu e nici pe aici. Nici pe aici. Asta e Slenderman? Nu. Pe aici este vreo pagină? Încă o pagină. Sun on the beach. Oh my god. Și acum... Nu, oh my god, de unde este frumos? Închideți ochii.
Dar de unde fum? 7 pagini din 8, fraților. Sper, da. 7 pagini din 8. Și cum tot căutăm. Ok, am intrat într-o păduice. Și căutăm disperați pagina. Oh, nu. Am mai găsit o casă. Evident că eu joc la 12 noaptea și cred că să am coșmaruri cu casa asta, dar asta e pentru voi ce nu fac. Oh my god, asta tremură, what the fuck is this? O pagină, oh nu. Fraților, îmi pare rău că spun asta, dar intrăm în casă. Pagina. Acum închideți ochii. Game over. Am câștigat. Și asta a fost tot pentru azi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe și nu uitați să vă abonați. Eu am fost David Gamer și voi ați fost subscriber mei. Bye bye.